Ar trebui să începem să discutăm și puțin despre adică mecanica internă, cum lucrează platforma ProfiCycle, da? Adică, pe de o parte, înțeleg că avem furnizorii aceștia, producătorii la nivel european și internațional, da? De astfel de sisteme. Și pe cealaltă parte, avem potențial clienți și viitorii clienți care au diverse proiecte în zona asta și pe care îi ajutăm pentru a configura din punct de vedere tehnic și nu numai. Și aici începem să discutăm despre cum ajutăm utilizatorul final. Cum ajută ProfiCycle utilizatorul final? Deși e o întrebare comercială, facem puțin schimb de roluri. Noi am pornit de la ideea că activitatea de dotare cu rafturi este consumatoare de timp, necesită eforturi importante din partea persoanei, din partea șefului de proiect, project managerului, și ne-am gândit că am putea să ajutăm aceste persoane. Cum? Păi, în primul rând, trebuie să ne gândim cum procedează un manager de proiect care vrea să dezvolte, să spunem, logistica din spatele unui depozit. Se gândește cum vrea să-și conceapă fluxurile, apoi cu cine să discute cum ar trebui să arate configurația fizică a echipamentelor, care ar fi necesarul, și apoi începe să discute cu potențialii furnizori. Și cum procedează de obicei? Caută informații despre furnizorii respectivi, le trimite niște cereri de ofertă, poartă discuții cu fiecare dintre ei, fiecare furnizor are viziunea sa proprie în legătură cu cerințele și necesitățile și soluțiile tehnice și încep discuțiile pe această temă, întrebările. Uneori potențialul client nu este beneficiarul, nu este conștient de problemele tehnice pe care le are furnizorul și încearcă să lămurească împreună cu acesta toate aspectele care permit o ofertă bună. Pentru că numai așa se pot face oferte bune în acest domeniu, înțelegând corect ceea ce dorește clientul. Și atunci, o întrebare aici, din experiența dumneavoastră, sau din experiența ta, că ne tutuim, beneficiarul, clientul, cu un potențial furnizor, întotdeauna discută aceeași limbă în momentul în care vine discuția tehnică, adică au același limbaj de comunicare, sau e un ping-pong de informații, ia-o tu, dă-mi 1000 și așa mai departe? Nu neapărat. Trebuie să pornim de la ideea că potențialii beneficiari, utilizatorii, vin cu diverse, să spunem, pregătiri în domeniul teoretic al logisticii și în chestiuni practice. Unii sunt profesioniști ai domeniului și au dezvoltat numeroase proiecte și probabil cunosc foarte bine piața și o mulțime de furnizori cu soluțiile specifice ale acestora și lor le este în general ușor să construiască să alcătuiască o listă de cerințe pe care furnizorii să le înțeleagă foarte bine și să pregătească niște oferte foarte bune, foarte potrivite. Alții nu sunt pregătiți pentru chestia asta și își iau informațiile din diverse locuri, mai bine sau mai puțin bine documentate. Și aici noi am crezut că putem să îi ajutăm pe clienții noștri, pentru că noi le punem la dispoziție un sistem de consultanță, să-i spunem, care să-i ajute în acest domeniu. Pe de o parte încercăm să înțelegem corect
cerințele și nevoile beneficiarilor, utilizatorilor. Pe de altă parte, suntem familiarizați cu, să zicem, limitările tehnice ale producătorilor și atunci încercăm să armonizăm cumva cele două chestiuni. Adică scuze-mă că te întreb. Mixtul este așa, experiența de vreo 16 ani, 15-16 ani, da, pe care o au colegii din tehnic, da, plus tehnologie egal, să zic așa, o profit cycle, o platformă B2B. Asta este ideea, că atunci când este nevoie putem oferi și o consultanță care nu este prezentată ca atare, dar se concretizează într-un proiect generic. Cu alte cuvinte, noi încercăm să sintetizăm cerințele clientului într-un mod pe care producătorii pot să-l înțeleagă fără niciun fel de probleme și să răspundă cerințelor într-un mod optim. Dacă utilizatorul, clientul ar face chestia asta cu fiecare dintre furnizori, treaba asta i-ar lua foarte mult timp. Este chiar posibil să aibă de-a face cu informații care nu sunt totdeauna conforme, legate de exemplu de particularitățile constructive ale producătorilor. Ceea ce este valabil pentru un producător s-ar putea să nu fie valabil pentru altul. Și asta este de natură să creeze, să zicem, niște confuzii care sunt contraproductive pentru procesul de ofertare. S-ar putea ca, bazat pe cerințele formulate către un furnizor, să fie difuzate către alți furnizori niște cerințe care nu sunt potrivite cu caracteristicile lor constructive. Adică, ca să înțelegem, Profit Cycle ce face? Se uită la proiectul clientului, a beneficiarului, da? Împreună cu sau îl alcătuiește împreună cu beneficiarul. Cu un specialist din partea beneficiarului, încep să facă detalii tehnice, da? Ca oricine, după lanțul ăsta, și producătorul, și Profit Cycle, și beneficiarul să vorbească aceeași limbă. Înțeleg bine? Exact. Okay. Practic traducem cerințele clientului într-un limbaj pe care producătorii îl înțeleg foarte bine și pentru care nu mai au nevoie de niciun fel de precizări ca să facă o ofertă bună.